Liderul chinez Xi Jinping s-a întâlnit ieri cu Vladimir Putin la Moscova într-o vizită importantă menită să transmită un mesaj puternic țărilor occidentale care au încercat să-l izoleze pe plan internațional pe președintele Rusiei. Această vizită pare o ignorare a Curții Penale Internaționale care l-a acuzat pe Putin de crime de război în Ucraina. China dorește să prezinte o poziție neutră față de războiul din Ucraina, deși a declarat că relațiile dintre Rusia și China reprezintă o prietenie fără limite. Beijingul a cerut luna trecută o încetare a focului, prezentând un plan de încetare a conflictului militar, dar Washingtonul a declarat că asta va întări de fapt poziția Kremlinului. Dacă țările occidentale, în special America, au impus sancțiuni Rusiei, China consideră Rusia o sursă de petrol și gaze pentru economia sa avidă de energie și un partener în împotrivirea față de ceea ce ambii văd drept dominația americană asupra afacerilor globale. Economiile țărilor occidentale sunt afectate de instabilitate financiară, cu bănci care dau faliment sau sunt salvate de la faliment, iar bursele de valori înregistrează pierderi uriașe. Întărirea relațiilor dintre China și Rusia va duce probabil o întărire a monedei chinezești yuan. Miercuri, președintele Xi Jinping va încheia vizita în Rusia. Instabilitatea politică din Israel și manifestațiile de zilele trecute, dar și problemele internaționale legate de instabilitatea financiară, se regăsesc și în cursul de schimb valutar al shekelului, moneda israeliană, ajungând la cel mai scăzut nivel de mai bine de 3 ani. Luni, dolarul american se tranzacționa la 3,71 shekeli. Această situație vine la o lună după ce deprecierea shekelului față de dolar a fost oprită artificial, după cum a declarat un oficial de pe piața valutară care sugera că guvernatorul Băncii Israelului, profesor Amil Yaron, ar fi intervenit probabil pentru a susține artificial shekelul. Premierul Netanyahu se află sub o imensă presiune de a renunța la reformarea sistemului judiciar care ar oferi control mai mare Knessetului în detrimentul Curții Supreme și care pretinde că actuala coaliție vrea să limiteze independența justiției. În urma criticilor aduse guvernatorului Băncii și a scăderii continue a shekelului, premierul Netanyahu a ales să intervină scriind în engleză pe contul său de Twitter că independența Băncii Centrale a statului nu va fi afectată de reformele guvernului său. Materialele folosite în educația sexuală în școlile din Marea Britanie sunt din nou o sursă de controverse, deoarece mulți părinți și-au exprimat îngrijorarea cu privire la imaginile și conceptele la care sunt expuși copiii lor. O deputată a Partidului Conservator, Miriam Cates, a reușit să aducă dezbaterea la guvern. Cates, care este creștină evanghelică și mama a 3 copii, și-a exprimat îngrijorarea cu privire la faptul că elevii sunt expuși la cursuri de educație sexuală și relațională, care sunt nepotrivite pentru vârstă, extreme, sexualizante și inexacte. Vorbind în Parlament, Cates a spus, cităm, lecții grafice despre sex, despre relațiile sexuale sigure cu partenerul și cele 72 de genuri. Acestea sunt lucrurile care se predau ca educație sexuală în școlile britanice. Astfel de lecții folosesc adesea resurse de la organizații nereglementate care militează activ pentru a submina autoritatea părinților. Aceasta nu este o victorie pentru egalitate, este o catastrofă pentru copilărie, a mai spus ea. Premierul Rishi Sunak a spus că guvernul va lua în considerare criticile aduse, deoarece prioritatea ar trebui să fie întotdeauna siguranța și bunăstarea copiilor. Alianța Mondială Evanghelică împreună cu Caritas Internationalis, Consiliul Mondial al Bisericilor și alte organizații caritabile au lansat raportul Evaluarea impactului sancțiunilor asupra activităților umane în cadrul celei de-a 52-a ediții a sesiunii Consiliului Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului de la Geneva. Raportul organizațiilor creștine denunță sancțiunile care au împiedicat sosirea ajutoarelor în Siria după cutremur. Unul dintre cele mai mari obstacole întâlnite este că băncile refuză adesea să proceseze tranzacțiile pentru proiectele umanitare atunci când destinația finală este o țară sancționată. Organizațiile creștine de caritate au avut parte de blocarea transferurilor bancare și înghețarea nejustificată a conturilor bancare. Cităm, nu suntem împotriva sancțiunilor, ci pentru drepturile omului și dreptul umanitar, a subliniat directorul biroului Alianței Evanghelice de la Geneva, Wissam Al-Salbi. Karam Yazbek, coordonatorul regional Caritas, Orientul Mijlociu și Africa de Nord, a avertizat că excepțiile umanitare nu sunt nici eficiente și nici suficiente.
Alfa Omega.